Corect, nu e. Numerologie și școală, vedeți o legătură? Proiectul acesta. Doamne, lăsați-mă cu proiectul. Răspundeți-mi la întrebare. Între instituția numerologilor fantastici din România și școală, vedeți o legătură? Dar nu este. Poartă semnătura dumneavoastră și Doamnă! adresă și este oficială. Da, am semnat o adresă de informare. Semnat și o adresă trimisă de Asociația Clarvăzătorilor, de exemplu. Că și ei vă puteau trimite o Eu nu adresă. vă pot răspunde până când nu văd solicitarea. Da, e una dintre primele adrese pe care le semnați, unul dintre primele documente pe care le semnați în calitate de inspector școlar general. Era una dintre prioritățile Inspectoratului Școlar Galați, una dintre nevoile învățământului gălățean. Asta considerați? Da. Vă rugăm. În momentul în care se primesc adresele, acestea au un termen de răspuns și de trimitere în școli spre informare. Atâta timp cât asociația amintea acolo că primul webinar îl are la ora 18 data de astăzi, am făcut adresa și am dat-o la Senat, tocmai pentru ca să fie timpul util cunoașterii persoanelor, cadrelor didactice interesate să inițieze un acest demers de informare. Sigur că și eu, dacă primesc o asemenea adresă, dacă mă preocupă, stau să văd, dacă nu-mi place, mă retrag. Deci, fiecare cadru didactic are libertatea să urmeze, să-și piardă vremea ta, așa, timpul, urmărind un curs care nu are nicio importanță cu școala, sau, dimpotrivă, să urmărească cu asiduitate, cu asiduție, informațiile care pot să-l ajute a înțelege mai bine ființa umană, cea mică din față pe care o modelează. Tocmai a spus că Nu cer acest curs nu are nicio scuze. legătură cu școala. Nu cer Atunci, de scuze. ce a fost trimis, semnat și parafat de Pentru inspectoratul că școlar? inspectoratul școlar niciodată nu a fost limitativ, nu a îngrădit nicio informație, a lăsat-o liberă către orice instituție de învățământ. Este prima dată când presa face vârful pe această chestiune, pentru că discernământul aparține adultului, adică cadrului didactic sau managerului școlii care primește o asemenea adresă. Știți foarte Ați bine. informat și despre cursuri de citit în palmă? Deja devine de la subiect. Nu, Am haideți să spus de discutăm atunci mamele despre celor alt ce aspect, nu despre vă educația sexuală cerută de foarte mulți părinți. Nu face obiectul adresei am discutate răspuns și la această v-am adresă. spus politicos de la început că la ora 10 am ședința Consiliului de Administrație și mai am depus la punct câteva aspecte. Și mai sunt 9 minute. Seara, domnule inspector general. O să intrați pe platformă la cursul respectiv, poate vă interesează, vă întreb. Da, eu chiar am vrut să mă înscriu, dar nu am reușit să accesez adresa de link de înscriere, tocmai din curiozitate, ca să pot să dau girul continuării informației cadrelor didactice la sens, dacă are o relevanță pentru învățământ. Atâta tot. Eu vă apreciez și vă respect mesajul.